Bun găsit, frumoșii mei! Astăzi vin cu informații astrologice pentru ce a mai rămas din această lună aprilie. De ce? Pentru că se întâmplă multe lucruri pe cer și știți, eu de câte ori se întâmplă multe lucruri pe cer importante, țin să vă avertizez între ghilimele, nu pentru că trebuie să luați mot ceea ce eu spun, ci pentru că, din punctul meu de vedere, eu ce caut este să informez într-un mod psihologic, nu într-un mod horoscopial, dacă vreți, da, în care să zicem karma, habar n-am și alte porcării. Nu e vorba că sunt porcării, karma nu este o porcărie, karma este greșit înțeleasă, însă în primul și în primul rând, țin să vă anunț că într-adevăr o să fac, la sfârșit, o să fac o interpretare pentru fiecare zodie în parte, însă vreau să țineți cont de un singur aspect. În cazul în care nu vi se potrivește absolut nimic, pentru că a fost o doamnă foarte prost crescută, ca să o numesc așa, care la ultima interpretare pe care am făcut-o, când am vorbit despre Lilith în balanță, a spus că sunt total pe din afară, pentru că în viața ei lucrurile se întâmplă exact pe dos. Acum, în primul și în primul rând, ca ceva să se întâmple sau o interpretare astrologică să se facă exact pe dos, vă dau exemplu harta mea natală. Eu sunt născută cu soarele în berbec în casa 2, poate că o să sune în chineză ceea ce spune, însă țineți cont că încercați să vă deschideți pentru că veți înțelege. Ascendentul meu este Capricorn, dar este pe gradul 28 al Capricornului. Ce înseamnă asta? Este la sfârșitul Capricornului și casa mea întâi conține trei energii: Capricorn, Vărsător și Pești. Bineînțeles, casa întâi fiind atât de mare, da, în care conține aproape, să zicem, 60 de grade în loc de 30 cât ar trebui să fie în mod normal, se consideră case deplasate. La fel și casa 7 la mine este foarte mare, conține rac, leu și fecioară. Pentru cei care își cunosc harta natală sau își cunosc ora nașterii și își scot această mandală, poate exista posibilitatea, mai ales în zona noastră a României, poate exista posibilitatea ca foarte mulți dintre voi, la fel ca și mine, să aveți casele deplasate și o singură casă să conțină trei energii. Și bineînțeles că nu se potrivește niciun fel de horoscop. Eu, de exemplu, în cazul meu, născută cu soarele în casa 2, mie mi se potrivește ceea ce astăzi vom vorbi, ca și cum aș fi ascendent Pești, ca să ne înțelegem, da? Și nu sunt ascendent Pești, eu sunt ascendent Capricorn. Așadar, dacă se întâmplă o chestie de genul ăsta la unii dintre voi, încercați, dacă vă cunoașteți, bineînțeles, ora nașterii, dar dacă nu cunoașteți nimic și doar știți că v-ați născut în, nu știu, Gemeni, Berbec, Balanță, nu contează, și nu cunoașteți ora nașterii și nu aveți această hartă în fața voastră ca să vedeți exact pe ce arie vă cade această interpretare pe care o vom face, încercați să vă abțineți de la, să spunem așa, comentarii impertinente, pentru că nu are sens. Da? Eu cunosc ceea ce cunosc, încerc să fiu foarte organizată și foarte responsabilă în informațiile pe care le transmit, așadar nu voi accepta niciun fel de jignire la adresa mea. Cei care nu știu să-și țină gura, oricum vor fi blocați și vor fi nebăgați în seamă. Da? Cred că merită un minim de respect pentru efortul pe care încerc să-l fac. Nu vreau aplauze, pur și simplu caut să aduc o cunoaștere pentru cei care sunt pregătiți să se deschidă către a se cunoaște pe ei înșiși. Pentru că eu încerc să fac interpretările la nivel profund psihologic. Nu încerc să fac interpretări de o să apară nu știu ce iubit în viața ta și vai, Doamne, ce fericit o să fii, la fel cum nu fac nici în tarot acest gen de tarot, ci fac un tarot psihologic, la fel fac și astrologia. Așadar, cine nu rezonează cu mine, poate să nu mă mai vadă, pentru că nu avem cum să pretindem să cădem bine sau să fim pe placul tuturor. Bun.
Trecem mai departe. De ce am întârziat și n-am reușit să fac până acum nimic din ceea ce mi-am propus? Pentru că pe 11 aprilie a fost ziua mea, am împlinit 47 de ani. Da, am avut un weekend minunat în care am petrecut cu familia mea câteva zile frumoase. Am, bineînțeles, am lucrat în privat, sunt multe persoane care mă caută, nu reușesc să organizez timpul atât de bine cât mi-aș dori de fapt ca să fiu tot timpul prezentă cu informații și din astrologie și din tarot. Însă astăzi voi face o sinteză, să spunem așa, a tuturor acestor mișcări planetare. În primul și în primul rând voi pleca de la faptul că în balanță a avut loc pe 13 aprilie, mai exact duminica trecută, a avut loc o lună plină. Luna plină înseamnă că s-a pus lumină undeva pe relațiile noastre, s-a pus o lumină pe emoțiile noastre, pentru că luna ne vorbește despre emoții. Da. Acum, încerc să sintetizez, hai să spunem așa, energiile de duminică și până la sfârșitul acestei luni. Voi începe, bineînțeles, cu cam ce s-a simțit pentru fiecare dintre noi. Însă, înainte să trecem la treabă, vreau să mai explic un lucru foarte important. De ce îmi place mie această explicație psihologică a astrologiei? Pentru că pun din nou harta mea natală. Fiecare dintre noi ne-am născut, vedeți, da? Planetele, în cazul meu, sunt așa, uite, împărțite pe peste tot, din câte se poate observa. În anume casa astrală, am câte o planetă. Asta este imaginea momentului nașterii mele. În cazul vostru se întâmplă la fel. Unii dintre voi puteți să aveți un mănunchi de, nu știu, un mănunchi de planete într-o singură casă, da? Însă, această fotografie este doar fotografia nașterii mele, nașterii noastre. Însă, aceste planete nu stau pe loc, nu vor rămâne în această poziție toată viața, da? Ele se mișcă. Toată mișcarea planetară se numește tranzit. În momentul de față, ca să punem harta actuală, în momentul de față am avut foarte multe planete în zodia Peștilor, care este ultimul semn zodiacal, care ne arată o finalitate. Casa 12 este ultima casă astrală, ne arată un final de un ciclu foarte important din viața fiecăruia dintre noi. Toți, la nivel global, trecem prin, sau colectiv dacă vreți, trecem dintr-un stadiu în alt stadiu. Aceste planete nu sunt planetele mele, nu sunt planetele așa, random în univers, nu, sunt planete care sunt planetele noastre care s-au mișcat și în momentul de față sunt în zona pești din harta noastră natală, din harta ta natală, la fel ca și în cazul meu, da? Toate aceste planete părăsesc zodia Peștilor și vor intra în zona Berbec de pe harta fiecăruia dintre noi. Un final și un nou început. La fel cum un final și un nou început s-a întâmplat de 2023 și până în 2025, la început, în ianuarie 2025, când s-au schimbat nodurile lunare din Berbec Balanța, au trecut în Pești Fecioară, tot despre un final și un început ne vorbea, da. Cu luna plină care a avut loc în zodia Balanță, s-a pus accent pe emoțiile noastre. Luna înseamnă partea noastră emoțională, care are legătură, bineînțeles, cu un echilibru emoțional pe care trebuia să ajungem să-l avem, un echilibru emoțional. Însă,
ca înainte să începem să vorbim despre aceste planete în concret, despre fiecare dintre ele, cu ce energii vin din punct de vedere uh, al cuvintelor cheie, să zicem așa, cum am spus, fiecare dintre aceste planete sunt ale noastre. Este vorba despre Neptun, Neptunul meu, Saturnul meu, Venusul meu, Mercur al meu și așa mai departe, Marte al meu, Soarele al meu și așa mai departe. Da? Deci încercați să vă deschideți către a înțelege așa. Dacă vreți să le înțelegeți ca inteligențe interioare pe care le avem, le conținem fiecare dintre noi, e ok. Dacă vreți să le vedeți ca pe niște personaje, mie place să spun că sunt cavalerii mesei rotunde. Această masă, da, în centru se află pământul, să spunem așa, adică noi suntem un corp, să zicem, și această roată sau reprezentăm ca o masă și toate planetele sunt cavaleri. Toate aceste personaje, aceste planete, aceste persoane sau inteligențe, cum vrei tu să le numești, cum îți vine mai bine să le înțelegi, au conversații între ele. În zona pești, de pe harta noastră natală, sau la nivel global, dacă vreți, în zona pești, fiecare dintre aceste personaje au avut o mare, mare, mare conversație de finalizare de ciclu. Atât Neptun, cât și Saturn, cât și Venus, cât și Mercur, nodurile lunare acum s-au mutat pe această zonă. Toată această adunătură de energii, de personaje, au avut o mare conversație între ele. Dacă noi nu ne cunoaștem propriul Saturn, propriul Neptun, propriul Marte, propriul Venus, cum funcționează, pentru că niciodată nu ne uităm către interiorul nostru, ci către exterior. Vai, nu m-a iubit mama, sau vai, am fost orfan, sau vai, da, deci tot timpul ne voicărim, vai guvernul, vai România, trăiesc în România sau habar n-am unde sunt și sunt rău, vai m-a părăsit iubita mea, nu știu, m-a înșelat și așa mai departe, însă tot ce s-a întâmplat în viața noastră nu sunt decât aceste personaje care există în interiorul nostru și pe care noi n-am făcut niciun fel de proces interior cu noi înșine, nu ne-am deranjat să ne cunoaștem apucăturile noastre, pentru că aici este vorba doar despre noi și nu despre altcineva. Harta natală este a ta, este a mea, eu trebuie să mă trezesc ca să văd cum Dumnezeu mă folosesc eu de acel Marte care este un războinic și un protector în același timp, depinde cum îl folosesc, pot să distrug sau pot să îl folosesc să mă protejez. Dacă soarele meu, de exemplu, eu îl folosesc doar ca să fiu o egoistă pentru că am soarele în berbec și să nu mă gândesc la nimeni altcineva decât la binele propriu. Dacă calc pe cadavre și nu împart cu nimeni nimic care să fie spre binele altora decât să-mi fie mie bine, dar îmi cer scuze, să bag calculatorul la încărcat. Dacă Venus, care reprezintă partea noastră de plăcere, dacă eu pe Venus a mea o folosesc și mă duc cu capul nor și mă îndrăgostesc de orice tâmpit care nu măcar nu-l valorez, nu-l cântăresc să văd ce poate capul, atunci ce pretenție am ca eu să am o viață echilibrată și o viață, hai să numim așa, satisfăcătoare? Când eu am un Saturn care, din punctul meu de vedere, Saturn reprezintă limitele, dar când am vorbit despre, în a patra lecție de astrologie, când am vorbit despre structura noastră de personalitate și am spus că Soarele, Luna și Saturn sunt parte din o structură de bază, pentru că am fost crescuți într-un anume fel și Saturn reprezintă atât o figură de autoritate din copilăria mea, cât și cum a tranzitat prin alte zone în viața mea, acea structură pe care eu o am avut-o de mic copil, dacă aș fi lăsat-o să mă limiteze și să mă țină într-o căsuță
plină de frică, în care să nu mă mișc din loc și să nu îndrăznesc să mă construiesc pe mine, pentru că Saturn înseamnă constructor, înseamnă maturizare, înseamnă asumare, da? Sunt multe cuvinte cheie pentru fiecare planetă în parte și atunci când eu nu cunosc, când nu mă cunosc pentru că nu mă privesc pe mine, atunci ce pretenție am să zic că, vai Doamne, am o viață echilibrată? Astrologia nu caută, sau astrologia psihologică, cel puțin, nu caută decât să ne facă să ne privim înăuntru nostru, pentru că în momentul în care avem tranzite atât de importante și de speciale, în care trebuie să finalizăm un proces de maturizare și de trezire, sau să începem un proces de trezire, ne este foarte greu să o facem, pentru că nu privim înăuntru nostru, privim doar în exteriorul nostru. Tu ești de vină, din cauza ta eu sunt așa, suntem victime colaterale, fără ca noi să ne asumăm niciun pic de responsabilitate. Saturn înseamnă și responsabilitate, da? Așadar, fiecare planetă în parte spune câte ceva despre noi. În acest material, eu ce vreau să pun în evidență este acest aspect. Este vorba despre toate aceste planete sunt ale tale, nu sunt ale mele. Cum le-ai folosit până acum și cum vrei să înțelegi că ele îți cer să le folosești, ai liberul arbitru, tu poți să faci cum vrei și să continui să-ți trăiești viața așa cum vrei. Însă, harta natală este despre evoluție. Astrologia este despre creștere, singura constantă este creșterea și cam atât. Acum, hai să vedem. Am aici o grămadă de hârtiuțe, am o grămadă de informații. Voi vedea cam cum pot să explic ca să mă fac înțeleasă. Orice lucru nu-l înțelegeți, vă rog să-mi scrieți în comentarii, pentru că vă voi răspunde și vă voi explica probabil într-o altă manieră. În primul și în primul rând, am pornit de la această lună plină care a avut loc în zodia Balanță. Luna plină în zodia Balanță, ceea ce ne-a cerut de fapt, hai să spunem, fiecăruia dintre noi, sau ceea ce am simțit într-un fel sau altul fiecare dintre noi, a fost o presiune. De ce? Pentru că soarele din Berbec, da, fiind o lună plină, era soarele în opoziție cu luna. Soarele fiind în Berbec, a fost în conjuncție cu Chiron. Despre Chiron am mai vorbit, însă voi mai vorbi și astăzi un pic. Această conjuncție între Soare și Chiron nu a făcut, și la momentul respectiv era și în quadratură cu Marte din Rac și așa mai departe. Marte la rândul lui era într-o opoziție cu Pluto din Vărsător, deci era o nebunie. În această perioadă, și probabil unii dintre noi încă mai simțim această presiune într-un fel sau altul din punct de vedere emoțional sau relațional, să nu uităm, axa case 1-7 vorbește despre relații, da? Accentul a fost pus, sau presiunea a fost pusă pe relație și pe partea emoțională. Vorbind despre un proces pe care probabil, dacă nu ne-am uitat decât în exterior, nu l-am făcut încă din 2023 și până în momentul de față, între această zonă Berbec-Balanță, niciunul dintre noi, sau puțin dintre noi, s-a accentuat presiunea pe partea noastră emoțională, pe lumea noastră interioară. Poate mulți dintre noi am încercat să menținem un anume echilibru, pentru că Balanța încearcă să mențină un echilibru emoțional. De multe ori încearcă să păstreze aparențele în relații ca să nu se strice acel echilibru. Depinde de fiecare dintre noi dacă am făcut sau nu o muncă interioară. Acum, după cum spuneam, această lună plină închide perioada de eclipsă care a avut loc pe această axă Berbec-Balanță din 2023 și până acum. Procesul emoțional trebuie încheiat. E momentul să începem să privim profund, să ne privim din punct de vedere al relațiilor
și al emoțiilor noastre, ce proces emoțional trebuie încheiat. Pentru că următorul pas este să observăm presiunea care se pune din nou pe noi, terminând un ciclu al unui trecut, da? Zona pești de pe harta noastră natală și începând un ciclu nou. Ca să încerc să nu mă bolibășesc foarte tare, vreau să explic un singur lucru. Zona berbec de pe harta fiecăruia dintre noi ne vorbește despre eu. Eu sunt. Dacă nu am făcut un proces interior de creștere în care să încerc să mă cunosc pe mine cu adevărat, eu în momentul de față, cu atât de multe planete care vin din zona peștilor și intră în zona berbec de pe harta mea natală, eu nu o să știu ce-i cu mine. O să fiu așa ca o oaie tâmpită care trăiesc într-un haos mental, emoțional, în care nu știu cine sunt, ce, Doamne iartă, îmi fac pe planeta asta, cu ce se mănâncă viața, ce trebuie să fac de acum înainte cu viața mea, deci o să fim într-un mare haos. În materialul despre eclipsa din Fecioară pe care l-am făcut probabil, cred că în martie a fost, am vorbit despre Venus, am vorbit despre Mercur, că erau retrograde sau intrau în retrogradare, da? Când avem o planetă retrogradă, ce facem acea planetă? Acea planetă revizuiește ceva. Regândește în cazul lui Mercur, regândește o poveste, regândește o situație, releagă lucrurile sau povestea într-o altă manieră. Venus ne vorbește și ea tot despre relații, ne vorbește și ea despre ceea ce ne place, ceea ce nu ne place și Venus și Mercur plimbându-se între zodia berbecului și zodia peștilor, ce au făcut împreună este că au reanalizat, au reformulat povestea, au revizuit situația din relația noastră, au trebuit să facă da? O retrospectivă. Acum, ambele planete s-au opus în mod în mișcare directă, să spunem, însă în momentul de față încă tranzitează aceleași grade, încă nu. Deci e ca și cum m-am dus, hai să zicem așa, din Constanța până în București și acum mă întorc pe același drum. Nu e un drum nou, da? M-am dus până la București ca să cunosc ceva, să revizuiesc ceva și când m-am întors pe același drum, nu am luat pe un alt drum. În momentul în care de la Constanța plec către, habar n-am, ce să zic, Galați, că nu vine alt oraș în momentul de față, e un alt drum. Acolo se întâmplă ceva nou în viața mea. Însă, atâta timp cât traiectoria acestor două planete au fost între pești și berbec, nu se întâmplă nimic nou. Am avut oportunitatea să regândim, să revizuim, să reanalizăm și așa mai departe. Am făcut-o. Ați făcut-o. Pentru că aici este foarte important să înțelegem ce se întâmplă cu acest eu sunt. Ai ajuns la o concluzie cu ceea ce ai revizuit un anume comportament, ai revizuit o anume modalitate de gândire pe care o ai, pentru că zona pești pe harta noastră natală este o zonă, hai să spunem așa, în care avem momente de foarte mari confuzii, pentru că ceva din noi ne zice trebuie să fac aia, dar apoi ceva ne zice și dacă fac aia altă, da? Deci este un fel peștii ca arhetip, nu peștii ca persoană, ca să ne înțelegem, ca energie, da? Sunt doi peștișori, unul cu capul încoace și unul cu capul încolo. Sunt în două direcții diferite, sunt
Este o energie mutabilă în care încercăm să mergem așa cu turma. Suntem de acord și cu ăla, și cu ăla, și cu ăla. Trăim într-un soi de haos în care nu știm pe cine să credem și așa mai departe. Ei bine, Venus și Mercur ce au făcut e că au încercat să ne arate sau să ne atragă atenția, revizuiește un pic acest haos în care ești pentru că nu ești centrat pe ceva anume. Cam asta este ceea ce a trebuit să revizuim. Nu ești centrat pe relație când ești, când nu ești în relație, când îți place, când nu-ți place, când habar n-am, da? Multe chestii de genul ăsta. Așadar, am revizuit cu toții, cei care am revizuit, cei care nu, nu, asta este. Trăiesc din inerție, însă zona berbec de pe harta natală. Toate aceste planete intră în zona berbec, în care zona berbec este o zonă de acțiune. Berbecul, ca arhetip, este descris în astrologia psihologică ca fiind un bebeluș, ca fiind acel da, bebeluș care se naște. Casa 12 reprezintă și uterul matern. Da? Deci e ca și cum ne-am dus înapoi să revizuim în profunzime. Poate mulți dintre noi am încercat să ne cunoaștem, însă vom vorbi. Când voi vorbi despre Neptun, voi spune mai multe amănunte. Însă, acest final de ciclu și începutul unui nou ciclu este despre a rupe un anume tipar din trecut în care ne-am comportat sau ne-am lăsat duși cu valul sau am mers cu turma sau așa și să devenim un individ. În momentul de față suntem ca și cum ar fi niște bebeluși care hai să zicem așa, sunt presați sau, da, presați sau presionați, nu știu dacă e corect presionat, nu, presat. Suntem tensionați, ca să ne înțelegem și mai bine, suntem tensionați să facem ceva, să devenim adevărați indivizi cu picioarele pe pământ, să nu mai trăim aici cu capul în nori, să rupem cordoane umbilicale în cazul în care am evitat să le rupem și să profităm de faptul că ni se dă oportunitatea să renaștem, dacă vreți. Însă trebuie să renaștem cu ceva ce am învățat în zona pește pe harta noastră natală. Da? Deci nu e vorba de a mai sta în continuare cu confuzii și așa mai departe. Uf! Nici măcar nu m-am uitat aici pe hârtiuțele astea ce am scris. În fine. Venus, în momentul de față, este în conjuncție cu Saturn. Da? Aceste 15 zile care au mai rămas din luna aprilie, Venus va fi în conjuncție cu Saturn. Venus în conjuncție cu Saturn, ce ne arată este o anume realitate a relațiilor noastre sau o anume realitate depinzând în ce zonă îți cade peștii pe harta natală, pentru că harta ta natală nu are cum să fie exact ca asta de aici, da? Repet. Mercur este în mers direct, intră în berbec pe 16 aprilie. Până acum Mercur a stat în semnul peștilor și, după cum spuneam, a tot regândit un anume haos despre care vorbeam. A trebuit să regândească, a trebuit să regândești o anume situație, da? Mercur în berbec, atenție, când intră în berbec, Mercur este foarte slobod, așa la gură, e ca un cocoș cu gura mare, uite așa cum sunt eu acum, eu am Mercur în berbec din naștere, mie îmi place vorba simplă, băbească așa, da? Ca pe înțelesul tuturor, mie nu-mi plac cuvintele mari care, vai, Doamne, mi-arată mie un nivel de inteligență extraordinar. Pentru mine nu asta este important, pentru mine este important ca mesajul să fie înțeles și prefer să vorbesc așa pe românește. Însă, acest Mercur în berbec, dacă tu nu ai un Mercur care să știi să-l ții în frâu într-un fel sau altul, va fi bla bla bla, eu sunt cel mai șmecher pentru că zona berbec înseamnă eu sunt.
Mm? Și e posibil să ne dăm un pic în stambă unii dintre noi și trebuie, aici este atenționarea cu care eu vin și spun, ok, coboară-ți un pic fumurile, încearcă să vezi dacă într-adevăr și dacă e să fii la un nivel foarte înalt, asta nu înseamnă că trebuie să îi desconsideri pe ceilalți, da? Eu mă uit foarte mult la mine și eu știu că vorbesc așa foarte apăsat, autoritar, da, pentru că n-am ascendentul Capricorn, însă nu o fac pentru că vreau să arăt eu că sunt cineva, nu, nici de cum. Am o energie atât de, cum spun, nu știu, nu știu dacă să o numesc focoasă, da, foc, da, am o energie în care sunt ca o flacără care are nevoie să vorbească repede și mult, dar și pe înțelesul tuturor. Nu credeți că mi este ușor să mă mențin un pic în flow. Acum, hai să vorbim un pic despre Neptun. Neptun care a părăsit zona pești și a intrat în berbec, însă atât Mercur cât și atât Neptun cât și Saturn se vor întoarce în zodia peștilor, da, în toamnă, unul în septembrie și celălalt în octombrie. Însă, Neptun a făcut primul pas în berbec în momentul de față. Ce vrea să ne spună asta? În primul și în primul rând, am aici un material care am încercat să-l pregătesc, însă nu am putut să-l prezint și am să vă spun câteva cuvinte despre Neptun. Neptunul nostru, a fiecăruia dintre noi, de pe harta noastră natală, sau Neptun în general a fost descris, mie vine să spun greșit. De ce? Pentru că se spune că Neptun aduce haos, Neptun aduce uh, război, Neptun aduce compasiune, Neptun aduce iluzie, Neptun aduce, nu știu, minciună, trădare și așa mai departe. Ok, toate aceste, hai să le numim cuvinte cheie ale lui Neptun, nu spun că nu sunt adevărate, însă vorbim despre acel Neptun al tău, care acum este în tranzit și a fost în tranzit, s-a mișcat pe harta ta natală și în momentul de față este pe zona pești. În toate aceste tranzite, acel Neptun a încercat să îți arate ceva. Neptun, ca energie a noastră, sau ca acea inteligență, arată compasiunea fiecăruia dintre noi. Neptun se spune că dizolvă ego-ul nostru. Însă, bineînțeles că Neptun nu poate, nicio planetă nu poate să ne... Nu vine o planetă să ne cadă în cap și să ne zică, hei, fii mai compasiv cu ceilalți, sau Saturn, hei, pune limite nu știu cui, sau maturizează-te odată. Nu se întâmplă așa, se întâmplă înțelegând energia respectivei planete. Așadar, trebuie să înțelegem că Neptun, ca energie pură, pe harta noastră natală, de exemplu, aduce pe pozitiv, pentru că fiecare planetă are pozitiv și negativ, pe pozitiv aduce, reprezintă partea noastră compasivă, psihologică, profundă, mistică, iertătoare, acea energie care ne ajută să ne vindecăm de anumite lucruri, acea empatie de care suntem capabili să o avem față de ceilalți, dar în primul rând față de noi. Este, reprezintă o conexiune spirituală sau sufletul nostru e ca și cum reprezentat de Neptun în momentul în care înțelegem această energie ca fiind parte din noi. Fiecare dintre noi conținem atât corp cât și spirit. Neptun ar fi spiritul într-un fel sau altul, da? Inima noastră, dar nu inima, sufletul, ca să spunem așa, da? În fiecare dintre noi există aceste, să le numim, caracteristici pozitive,
Însă, acum vine partea dificilă, pentru că pe negativ, Neptun, depinde cum îl integrăm fiecare dintre noi în noi înșine, vine într-adevăr cu confuzie sau suntem confuzi, nu ne înțelegem nici pe noi înșine, nu înțelegem de ce ne comportăm într-un fel anume, de ce producem haos în jurul nostru sau de ce avem o viață haotică. Idealizare înseamnă Neptun pe negativ, 7 de cupe din tarot. Știți, da? Că eu îi spun telenovela. Dacă am trăit cu un Neptun pe negativ toată viața mea, am fost o persoană idealistă, visătoare, cu capul în nori, visez să câștig la loto, visez să mă duc, nu știu, să trăiesc o viață ca în filme, să-mi găsesc sufletul pereche și să fim fericiți până la adânci bătrâneți. Înseamnă minciuna pe care eu mi-o spun mie, visarea în care eu trăiesc, înseamnă romantismul idealizat pe care l-am în capul meu, înseamnă evadarea. Evadarea înseamnă fuga de responsabilitate. Adicțiile sunt pe partea negativă a lui Neptun, adică în loc să mă responsabilizez de viața mea, mă apuc de băut, de droguri, de, nu știu, lumea spirituală este foarte adictivă, dar știți că eu am încercat să punctez întotdeauna, lumea spirituală trebuie tratată cu picioarele pe pământ, pentru că ne face să trăim într-o bulă, în acel 7 de cupe. Revin la zona pești. Neptun în pești a stat 14 ani. Fiecare dintre noi ar trebui să facem o introspecție și să ne gândim cum au fost ultimii 14 ani în viața noastră. Pentru că la nivel global, Neptun este o planetă generațională sau care conține mai multe generații de persoane, pentru că stă 14-15 ani într-o zodie, da? Acum a făcut tot turul zodiacului și au trecut 165 de ani. Nu există o persoană pe această planetă care să ne spună cum a fost când s-a născut el, da? Și cum e acum lumea, pentru că acum vorbim despre epoci diferite. Însă, hai să încercăm să facem o introspecție fiecare dintre noi în cei ultimi 14 ani din viața noastră. La nivel global, ce am văzut cu Neptun în pești? Am văzut că s-a accentuat foarte mult această lume spirituală, au apărut foarte mulți lideri spirituali, au apărut foarte mulți tarotiști, foarte mulți astrologi, am fost deschiși către această lume spirituală. Am văzut foarte multe trădări, foarte multe deziluzii, foarte multe minciuni, foarte multe relații rupte sau în care au existat foarte multă minciună. Am văzut ambele fațete a lui Neptun. Acum, acest Neptun e al tău. Ce ai făcut în ultimii 14 ani? Ți-ai pierdut timpul, de exemplu, cu cai verzi pe pereți, în care, da, poate ai intrat într-o lume spirituală, ai citit 20.000 de cărți, ca și în cazul meu, ai văzut nu știu câte podcasturi, ai făcut reiki, ai făcut, habar n-am, constelații, alte minuni de genul ăsta. Bun, acum trebuie să finalizezi acest ciclu, na. Ok, ai stat 14 ani în această lume. Pe negativ sau pe pozitiv? Tu știi, eu habar n-am. Doar fiecare dintre noi când ne uităm înăuntru nostru știm în ce moment suntem cu acest Neptun. Neptun a trecut în berbec. Acum ți se spune, ok, cu tot ce ai învățat sau ce n-ai învățat, cu tot ceea ce ai făcut în ultimii 14 ani, acum e momentul să pui în concret. Cine ești în urma acestui proces de 14 ani? Cine ești acum și ce vrei să fii în următorii 14 ani, pentru că va sta 14 ani în zona berbec de pe harta ta natală. Cam asta este în mare ideea, da? Cu informațiile cu care a venit Venus, Mercur, da? Saturn, pentru că ultimii 2 ani jumate Saturn a intrat în pești. Când Saturn intră într-o zonă de genul ăsta, pentru că peștii, după cum am spus, e ca și cum așa, suntem cumva, suntem și nu suntem, da? Disperși într-un fel sau altul, căscați, să zicem, da? Saturn a venit ca o piatră, să zicem, sau ca o figură de autoritate și a zis, ok, ai stat poate
ai făcut multe lucruri, ai făcut multe schimbări la tine. Concret, Saturn vine și ce concret, ce faci cu ceea ce ai experimentat în acești ani. Îți folosește la ceva pentru că Saturn reprezintă, hai să numim așa, stai, mi-a scris aici că acum nu mi-aduc aminte, Saturn, unde ești? Principiul realității. Da. Ok, Saturn a venit și ți-a spus. Asta e realitatea. Ce ai făcut în zona pești? 14 ani de zile. Fă ceva. Fă ceva. Te-ai maturizat, te-a ajutat să te maturizezi, pentru că acum și Saturn, alături de Venus, vor intra în zodia Berbec. Și Saturn cu Venus în zodia Berbec, bineînțeles că îți va arăta cu adevărat cam ce ai făcut în ultimii 14 ani și cam ce ar trebui să faci de acum înainte, într-un fel sau altul, să materializezi, să concretizezi, să te maturizezi și să fii ceea ce tu îți dorești să fii. Un nou individ, însă un individ la început de drum. Este un proces, dragii mei, de 14 ani în care nu vorbim despre de pe azi pe mâine trebuie să se întâmple ceva în viața mea, nici de cum. Nu, nu, nu. E vorba despre a intra într-un proces. Acum, atenție mare, pentru că Saturn la rândul lui a dat toată tura zodiacului, a ajuns în semnul peștilor și finalizează și el un ciclu de 29 de ani. Cei care aveți între 28 și 30 de ani și cei care aveți între 55 și 57 de ani, aveți reîntoarcerea planetei Saturn pe harta voastră natală. Asta înseamnă că este un alt examen de viață, un alt examen de maturizare, de asumare și de responsabilizare. No. Acum, hai să mă uit puțin pe ce am aici. Atât Saturn cât și Neptun, cum finalizează un ciclu, cu toate că se vor întoarce la toamnă, dar este un mic pas pe care îl fac acum în viața noastră, în zona berbec din viața noastră și ne pun într-un fel sau altul cumva tabloul să ne spună, uite cam așa vor fi următorii ani. Așa că trezirea și hai să facem treabă, cam asta vor spune aceste planete, pentru că sunt ale tale, da? Ambele planete cer să închidem un ciclu important, să tăiem acel cordon umbilical despre care vorbeam și să trecem la un alt nivel de conștiință. Pentru mine, zona berbec de pe harta noastră natală, pe lângă faptul că reprezintă un nou început, reprezintă acea energie a unui bebeluș, dar nu un bebeluș neajutorat, nu, atenție. Metaforele care le folosim în astrologie nu sunt pentru a fi luate mot-a-mot. Când vorbim despre un bebeluș, nu vorbim despre un copil neajutorat neapărat, da? Vorbim despre un copil perseverent. Bebelușul, în momentul în care, bine, bebelușul nu mă refer la nou născut de 2 luni, în momentul în care un copil mic se ridică în picioare și vrea să înceapă să meargă sau încearcă să învețe să meargă, asta este pentru mine energia berbecului. Berbecul sau energia berbecului pe harta noastră natală este acea energie de potență în care chiar dacă ne împiedicăm și cădem, ne ridicăm ca un bebeluș în picioare și încercăm din nou. Doar cu atât vreau să rămâneți. Așadar, cum este un nou ciclu care se accentuează în viața noastră cu aceste două mari planete, Neptun și Saturn, și ni se cere să acceptăm o nouă conștiință, să ne deschidem, să fim curajoși, să acționăm, să luptăm pentru ceea ce ne dorim, să nu într-un mod egoist, atenție, pentru că zona berbec poate fi într-adevăr cu egoism, cu de toate, da? Acest eu sunt sau cine vreau să fiu în următoarea perioadă este
are un preț. Nu putem să pretindem că suntem cineva dacă nu închidem capitole din trecut, dacă nu învățăm din trecutul nostru, din comportamentele noastre inconștiente, dacă nu învățăm din ce a vrut viața asta să ne arate cu toate evenimentele care s-au întâmplat în viața noastră. Deci nu putem să avem o nouă conștiință, nu putem să avem să deschidem un nou ciclu pozitiv în viața noastră când încă trăim agățați de trecut, încă vrem să fim victime, încă vrem să fim în uterul matern, încă vrem să arătăm cu degetul către celălalt și nu ne uităm către eu, cine sunt eu, ce am făcut, de unde vin, unde vreau să ajung și așa mai departe, da? Mă ia valul. Însă, trecem mai departe. Uranus este implicat și el, Uranus din Taur este implicat într-un mod foarte fluid în această perioadă, atât cu Venus și Saturn din Pești, cât și cu Marte din Rac. Marte din Rac este foarte important pentru că Marte înseamnă războinicul din noi, acea energie luptătoare care ne zice eu pot, eu o fac. Hai să vedem cum facem. Da? Cam asta reprezintă Marte în linii mari. Acum, Uranus are aceste aspecte fluide de sextil cu aceste două configurații. Vom vorbi despre el după aia. De fapt, hai să vorbim acum, pentru că nu voi vorbi mult, voi vorbi pe scurt, însă cu Uranus în Taur, cu acest aspect fluid, vorbim despre un drum diferit, despre această nouă cale, îi se poate găsi o nouă manieră de interpretare, de rezolvare a tuturor problemelor pe care poate încă ne costă să le lăsăm deoparte, da? Deci aici avem un ajutor din partea lui Uranus. Uranus înseamnă mentalitate renovată sau deschisă și așa mai departe. Problema cea mai mare este aici cu acest Marte. Marte, în zona Rac, Marte pe pozitiv este protectorul nostru, bodyguardul nostru, dacă vreți. Da. Însă pe negativ este destructiv, este ca un elefant care calcă în picioare absolut tot, da, pe negativ. Este acel războinic orbit care vrea doar să omoare inamicii. Așadar, fiecare dintre noi știm ce fel de Marte avem în noi. E sălbatic sau este protector? Marte ne ajută să punem frâne celorlalți care ne invadează, bineînțeles, însă depinde de circumstanțe pentru fiecare dintre noi. Acum, Marte a fost retrograd și el de pe 6 decembrie, pentru că totul ne vorbește despre trecut. Eu o să insist, nu știu câte minute o să iasă acest video, însă Marte a fost retrograd de pe 6 decembrie 2024 până pe 24 februarie 2025 în semnul Racului. Racul reprezintă trecutul, reprezintă familia, reprezintă rădăcinile noastre, iar Marte în Rac sau Marte în semnele de apă, în general, este pasiv-agresiv. Prin retrogradare, acest Marte a adunat multe din punct de vedere emoțional, a adunat frustrări. Când vorbim despre emoții, despre ce vorbim? Despre emoții negative, în general, da? Nu a putut să se manifeste Marte. Marte în semne de apă nu se manifestă în adevărata se manifestă în umbră. De aia se spune că e pasiv-agresiv sau energia este de pasiv-agresiv. Din decembrie și până acum, cum a fost această energie în voi? Ce rol a jucat acest Marte înăuntrul vostru? Ați strâns frustrări și acum se formează o mare tensiune, atenție, da? Între Marte și Pluto. Pluto înseamnă distrugere, Pluto înseamnă criză, Pluto înseamnă dar nu distrugere pentru că te distrug, că vreau să te distrug. Pluto înseamnă distrugere a tuturor acelor lucruri din noi sau
emoții din noi care practic ne distrug pe noi și nu ne fac bine sau nu sunt în beneficiu celorlalți. Dacă eu cu acest Marte, de exemplu, am strâns frustrări pe părinții mei, pe frați, pentru că e zona casei, zona rădăcinilor, pe soțul meu, pe copilul meu, și sunt ca o oală sub presiune în momentul în care deja se simte această opoziție. Atenție, da? Opoziția între Marte și Pluto se simte deja de pe 7 aprilie, însă va fi foarte, foarte la grad exact, cred că undeva pe 26 aprilie. Însă asta nu înseamnă că nu suntem în această tensiune. Dar dacă eu am tot strâns frustrări, furie și așa mai departe, pe dinăuntru, am mai aruncat eu așa, că cu Marte e pasiv-agresiv, am mai aruncat eu câte o înțepătură și încolo dar nu m-am simțit satisfăcută pe interior, da. Această tensiune dintre Marte și Pluto poate face ca această boală sub presiune pe care eu o simt înăuntru meu să explodeze. O opoziție între Marte și Pluto reprezintă lupte de putere sau lupte de ego, dacă vreți. Dacă Marte al meu a fost ținut în frâu, într-un fel sau altul, să nu se manifeste, da? Și n-a făcut decât să strângă acele frustrări cu Pluto din partea opusă, tensiunea este atât de mare încât orice ne vine din exterior, Pluto, orice persoană care ne spune ceva, o luăm personal și atunci putem, wow, să facem aici un mare boom și să distrugem foarte multe relații, relații apropiate, atenție, pentru că vorbim despre rac și vorbim despre Vărsător. Vorbim despre leu pentru că va trece în zodia leului, da? Când va fi această opoziție exactă, se va întâmpla pe axa leu-vărsător. Însă, în momentul de față, se simte această tensiune. După cum am spus, Marte vine frustrat. Când va intra în semnul leului, Marte în leu face ravagii. Eu am Marte în leu pe harta mea natală la naștere. Îmi cunosc foarte bine acest Marte. Da. Eu am făcut foarte mult rău de-a lungul vieții mele, în trecut, bineînțeles, până m-am trezit și eu și până când viața mi-a dat ca să mă trezesc, că dacă nu te trezești când îți dă, când te trezești, da. Așadar, Marte în leu e foarte violent. Marte în leu se impune. Marte în leu își impune cu violență punctul de vedere. Marte în leu ego-ul este foarte inflamat și calcă pe cadavre. Da. Așadar, Pluto fiind în Vărsător, nu-i va permite acestui Marte să se comporte ca un sălbatic care vrea să-și impună punctul de vedere. Nu. Pluto va fi cel care uh, îi va pune o frână. De aia cei care nu au un Marte educat vor simți foarte, foarte mare presiune. Mai departe, Lilith în Scorpion este activă și ea, este în quadratură cu aceste două planete, da, aici, nu știu dacă se vede, stați să-mi fac și o hartă mare, unde avem Scorpionul, aici. Da, aici nu se vede, însă va face o quadratură perfectă, în această lună va face la un moment dat, hai să vedem în ce zi, mai exact. Ok. Nu mi-arată acest site, nu mi-arată. Însă, este foarte simplu de văzut, pentru că o quadratură înseamnă 90 de grade. 30, 60, 90, exact aici îl avem, da? Lilith din Scorpion cu Marte din Leu și încă 30, 60, 90, mai avem aici încă o quadratură cu Pluto. Așadar, Lilith îl va activa atât pe Pluto, atât pe Marte. Lilith, am vorbit despre ea, nu voi mai vorbi. Însă Lilith, bineînțeles, că va face într-un fel sau altul, va deschide cutia Pandorei, Tamborei, era să zic. Da. Acum,
Despre ce mai avem de vorbit? Despre Chiron, atenție, n-am vorbit despre Chiron. În momentul lunii pline din balanță a fost activat Chiron, pentru că Chiron era în conjuncție cu Soarele, da? Chiron reprezintă rana fiecăruia dintre noi. Toți avem o rană, o durere, mai multe răni, mai multe dureri, mai multe dezamăgiri și așa mai departe. Chiron în berbec, pentru cei care aveți 50 de ani, aproximativ 50 de ani, da, pentru că el dă turul întregului zodiac odată la 50 de ani. Cei care v-ați născut cu Chiron în berbec, aveți în reîntoarcerea lui Chiron pe harta voastră natală. Chiron în berbec poate reprezenta în primul și în primul rând rana de a fi, hai să numim așa, recunoscuți. Ca și cum m-am născut și nimeni nu recunoaște că sunt parte din familie. Nimeni nu recunoaște, nu mă recunoaște ca fiind eu sunt. Nu există, ca și cum nu aș exista pentru cei apropiați, pentru familia mea. Asta este prima rană, să zicem așa, sau rana din berbec care se întâmplă. Însă, când vorbim despre un tranzit al lui Chiron, nu este aceeași interpretare. Toate aceste răni pe care le avem din copilărie, pentru că în special sunt rănile din copilărie, da? Care ne-au durut și care nu se vindecă. De-aia trăim în trecut, de-aia dăm vina pe restul lumii, de-aia arătăm cu degetul către ceilalți, de-aia nu putem să facem schimbări în interiorul nostru și nu ne uităm la noi, pentru că trăim încă în rană. Când vorbim despre un tranzit de-a lui Chiron, ce facem? Interpretarea este diferită, pentru că un tranzit ne arată atitudinile la care trebuie să renunțăm sau, hai să zicem așa, ne revizuim anumite atitudini și comportamente din durere, da? Într-adevăr am fost răniți, însă nu putem să ne transformăm din victime inocente care am fost în călăi, da? De multe ori victima se transformă în călău. Și nu e despre asta. Chiron în tranzit asta vrea să ne arate. Ok, ai fost chinuit, ai avut o viață, o copilărie urâtă, nu te-au băgat în seamă, nu te-au recunoscut ca fiind parte din această familie, însă asta nu-ți dă dreptul să fii un tiran cu ceilalți. Cam asta este ceea ce vrea să ne spună Chiron în tranzit. Vom vorbi despre acest aspect. Acum, hai să recapitulăm un pic. Nu știu dacă v-am bulibășit mai mult, îmi spuneți în comentarii. Aș insista mult mai mult pe Neptun și pe Saturn. Saturn intră în berbec în mai, însă deja sunt acolo, sunt pe gradul 28, așadar energia se simte, este la colțul blocului. Este foarte important acest Venus și acest Mercur care au adus într-adevăr informații, însă m-aș concentra pe Neptun pentru că este o energie neînțeleasă. Dacă în zona pești de pe harta ta natală, timp de 14 ani, te-ai narcotizat, că am zis că pe negativ Neptun poate fi adicții sau narcotizare tip Netflix, da? Când în ultimii 14 ani au ieșit, dragii mei, toate aceste minuni. În ultimii 14 ani a fost un boom al internetului, a fost un boom al spiritualității, a fost un boom al acestor plataforme, TikTok-uri și așa mai departe, și a început narcotizarea noastră. Netflix-ul a ieșit în această perioadă pe piață. De ce vorba despre asta? Dacă timp de 14 ani m-am narcotizat cu tot felul de scăpări, adicții, acum
că Neptun intră în perpechie în momentul acelui nou self, nou eu. Ați văzut acel serial cu My New Self, cred că se cheamă, în engleză, nu știu, eu l-am văzut în spaniol aici. Dacă nu l-ați văzut, uitați-vă, acel serial turcesc care ne vorbește despre constelații familiare, da? Eu l-am văzut în acest sfârșit de săptămână și am văzut a doua parte și mi-a făcut foarte multe clicuri, am mai văzut anumite aspecte sau am mai captat anumite mesaje subliminale, pentru că mesajele din acel serial pentru nu sunt înțelese de oricine, da? Aveți grijă că de aia spun că tot acest proces cu aceste planete în tranzit au încercat să ne maturizeze, să ne facă să creștem și așa mai departe. Ce am făcut noi cu ele este partea a doua, însă acum este un nou început a unui nou self, da? Un nou eu. E momentul să începem să vedem cu adevărat după acești 14 ani de narcotizare sau de muncă personală pe care am făcut-o, pentru că pe pozitiv am zis că este într-adevăr benefică energia lui Neptun și este vorba despre, ok, un nou individ se naște, ai oportunitatea să te reconstruiești din nou cu curaj, cu voință, cu tupeu și așa mai departe, însă trebuie făcută această nouă construcție, trebuie făcută într-un mod compasiv. Tu trebuie să fii compasiv cu tine, să ai răbdare cu tine, pentru că intră și Saturn și Saturn ne vorbește despre timp. Saturn ne spune totul se face în timp, nu poți să faci de pe zi pe alta o transformare interioară profundă. Nu mai este momentul să ne narcotizăm, acum ieșim din narcotizare și începem în viața concretă, reală, să materializăm un nou eu. Așadar, întrebarea este ce fel de om vrei să fii în următorii ani. Cam asta ar fi, hai să spunem, esența. Nu știu dacă titlul o să-l pun așa sau dacă o să pun Cavalerii Mesei Rotunde, habar n-am, dar cam asta este limbajul acestor aspecte până la sfârșitul lunii aprilie. Nu este o perioadă ușoară, este o perioadă în care încă bâșbâim, însă toate informațiile sunt binevenite și putem să vedem cam ce am putea să facem cu ele. Da. Cam asta e, dragii mei. Mă opresc aici cu introducerea. Wow, a trecut o oră deja. Voi încerca să trec prin fiecare semn zodiacal și dacă vă regăsiți, e ok. Dacă nu, vă rog, dacă vreți să comentați, să fiți politicoși sau respectuoși. Da? Bun, ne vedem.